Băi, salut! Hai să spun așa un pic ca idee, după părerea mea, din experiența mea de atâția ani de zile și cum a fost treaba, da? Pentru că Bacul nu poți să mai dai restanță după o săptămână, Bacul dai în toamnă, pierzi înscrierile, sunt mai multe chestii care se întâmplă. Și fii atent aici, din punctul meu de vedere, pentru băieții deștepți, pentru băieții care învață, pentru băieții care sunt ca mine, da? Deci o mai spun și un disclaimer, frate, nu recomand la nimeni treaba asta dacă cu adevărat vrei să ajungi pe meserie, pe ceva de la școală, vrei să fii ceva, vrei să ai un respect, vrei să fii vreun polițist, vrei să fii vreun doctor respectat, n-ai ce căuta. Trebuie să înveți, trebuie să ai obiceiul de a învăța, da? Dar asta pentru băieți adevărați, pentru băieții ca mine, cu cercei, cu șepci în cap, cu atitudini. Bun, hai să încheiem. Din punctul meu de vedere, dacă ar fi eu, bă frate, aș da subiectul, l-aș da, deci de să spune că tu ai dat de copiat în ureche, casc, da? Ai echipament, da? Și ești pe treaba asta. Din punctul meu de vedere, trebuie să predai subiectele în 10 minute. Maxim 10 minute. De obicei, în primele 2-3 minute, este un pic de foșneală, este un pic de disturbing, este un pic de neatenție. Profesorii se împart, se uită, că până se acomodează cu lumea acolo, știi? Până se, ia să văd care e dubios, care e așa, care e cum, care e îi, știi? Până se duce, cred că sunt vreo 2-3 minute gap-ul ăla, știi? În care unul întreabă, doamna învățătoare, doamna profesoară, nu știu ce, dar aici ce fac? Vai avea niște găuri, niște gap-uri, vei avea tu niște timp în care de neatenție de către profesori, în care tu să-ți faci treaba, în care îți dai subiectele, frate. Am mai spus eu cum dai subiecte, depinde de stilul fiecăruia, da? Eu, dacă ar fi acum în ziua de azi, probabil aș filma. Asta aș filma, clar. Aș filma, că e mai mult timp în care poate să pună pauză. La poză poate să iasă, să nu iasă cu focus, știi? La o filmare de 50 secunde pe high quality, cât de cât, da? 5 secunde, dacă ai filmat, poate să pună undeva pauză și să facă un screenshot și să-și ia de acolo, să dea zoom. Deci, din 5 secunde se poate alege cu o imagine bună în care să vadă exact subiectele, da? Deci, hai că spun și de ce. În maxim 10 minute, frate. Dacă ar fi 5 minute, predai subiectul, trebuie să ai un pic de sânge rece, trebuie să ai un pic de cojones, da? Hai că spun. Frate, după 10 minute se așterne o liniște în clasa aia de mormânt să mor dacă nu. Și faza este că singura ta presiune de băiat deștept, care ai învățat mult, care ți-ai bătut capul, va fi cum predai subiectele, frate. Și mintea ta, frate, va lucra împotriva ta. Acum, și vei face cei mai proști pași, știi? Vei face cele mai proaste decizii fix în momentele alea de presiune. Aoleu, și timpul trece și atât de tare te consumi, cu atât de mare consumul ăla de energie, în timpul ăla încât te macină gândurile, frate. Te macină, mamă, ce mă fac, știi? Și o să se aștearnă așa o linie, de mormânt, ești nebun? Bă, parcă ești în cimitir, deci știi faza aia? Și când miști capul să mor dacă nu parcă se aude ceva. Și orice chestie se aude, așa că trebuie să fii în foșneala aia, agitația aia, nebunia aia, în toată treaba aia. Depinde ce stil ai tu de a preda subiectele, de a le da mai departe. Pentru băiețașul de pe firul roșu, da? Pentru băietul tău ăla care te ajută. Depinde așa, în timpul ăla, deci un pic, dacă trece o jumătate de oră și omul ăla descurajează, bă frate, nu mai dă subiecte, nu mai știu ce, da? Care băietul tău, care te ajută la greu, da? Deci, predă subiectele și dă-le în primele 5 minute, că se așterne liniștea aia de mormânt, de să-ți bagi picioarele. Așa că, frate, intri în clasă, depinde ce sistem ai, ce stil ai de a trimite, depinde cum gândești, cum vrei să trimiți. Ți-am zis, cu video, cu filmare, cu poză, cu ce vrei tu, cu scris mesaj. Indiferent care este, toate sunt bune. E important să se potrivească și să fii sigur pe tine și să nu te pierzi, da? Deci, fii atent aici. Primele 5 minute va fi foșneala aia. Va fi o întrebare, va fi o chestie, până se adaptează doamna profesor, se adaptează la ce se întâmplă pe acolo, da?
până ne vede pe fiecare, vezi tu cum lucrează ele, profesor sau profesoare, eu știu, profesoară zic și eu. Și până se întâmplă chestia asta, până se stabilizează toată treaba, toată nebunia asta, tu trebuie să ai un pic de sânge rece, frate, pentru că dacă depășești 10 minute, mintea ta va lucra împotriva ta și fix după fiecare 5, dacă tu ești varză la școală și nu ai învățat nimic, oricum o să faci nimic. Și va trece 20 minute, 30 minute și băi frate, ești atât de obosit și te descurajezi și vei fi o stare din aia, transpiri, te uiți după profesoară, te desmănânci, aoleu, ce mă fac și s-ar putea să faci greșeala aia de a copia exact în cel mai prost moment în care te va prinde, vei lua bătaia acasă, te vor bate, te faci de râs, tot așa, da, toată prostia asta. Eu vreau să iei, frate, vreau să iei 10, da? Capul sus, frate, capul sus, să ai un pic de sânge rece, să ai un pic de încredere în tine, trebuie să te simulezi un pic acasă, frate, cam cum, deci eu dacă aș fi eu, m-aș pune un pic în bancă, în 5 minute, să spune că stau undeva, deci eu aș face de acasă simularea, știi? Știi? E o foaie, cum vezi, cum lipești, cum pui telefonul, ce stil ai tu, da? Cum crezi tu, cum vezi că ai putea să predai subiectele, frate? Cum vezi tu treaba? Testează primele 5 minute. În 5 minute trebuie neapărat să scapi de ele. Ai vezi după aia, după ce le-ai predat, este o stare care se așterne pe tine. Așa-i să mor dacă nu. Și când o să auzi după aia, salut, bossule, am găsit la 4 sau la 3, la subiectul 2. Scrie acolo, hai. Bă, pur și simplu ești cel mai, nici nu mai contează, nimic, da? Primele 5 minute, maxim 10 minute, frate. Îți vei face rău singur, te va mânca stresul ăla, te va descuraja și vei face niște chestii la repezeală, la viteză. Hai să fac ceva, că deja te gândești cum te bat atâia acasă. Aoleu, mă bat ăștia, aoleu, mă dau afară din casă, tot așa, da? Încredere în tine, fii tare și asumă-ți, frate, asumă-ți ce faci, da? Când ai plecat la război acolo, asumă-ți, frate, ce faci. Ca mergi la furat, frate. Mergi la furat. Nu mergi acolo ca un băiat ca Harry Potter cu ochelari de vedere așa și ești rupt, cocoșat de învățat. Mergi la furat. Așa că, din punctul meu de vedere, asumă-ți. Băi, hai, ne auzim, că chiar am vorbit mult. Eu încerc să scot, să detaliez tot, ca să vezi prin ce treci, prin ce stări treci, frate, că eu le știu. Ne auzim. Pa și baftă, frate, 10 vreau.